hai. Gata. Hai, mergi în față, așa, hai. Mergi. Are blitz sau ce? Are blitz? Mamă, i s-a aprins luminița și nebun. Mamă. Nu, lasă mai multă lumină. De la chioșc. Dă-te, Ioane, dă-te, Ioane. Stai, poftă! Ce mănânci tu acolo, Robert? Că nu se vede. Ce mănânci tu acolo, Robert? Că nu se vede. Bă, dar se vede ca lumea la telefonul ăsta. Da? Și mai Da. retardați decât aia care te află pe tine în parc. Hai, ursule. Hai, de-mă, mergi. Poate găsim pe Giu. Ca să aude bine? Se aude. Corați sculele. Hai, ursule, hai. Hai că nu mă calcă. Nu te calc. Hai. A doua oară nu mă calcă. Hai. Deci acum după tramvai. Ursule, o privire la cameră. Salut. Hai, mergi. Mai bine ca Leo, se vede mult mai bine. Ha? Se vede mai bine. Un pic, așa. Adică la oră nu trebuie să vedea nimic, la tine măcar să văd. Gata, că începe show. Hai. Oh. E făcut poftă, bine, rege. Dați capul. Și slice. Nu-l Am să pierdut direcția metrou. atâta de rani. Am pierdut metrou, pizda, mă. Păi eu ce mai blochez acum? Nu-i frumos. Nu-i frumos ceea ce se întâmplă. Se sesez masculi îmbrăcați în bodyguards. Tocmai acum s-au închis. Ha? Tocmai acum s-au închis. Hai să fim cu el, 5, 2! Ursule. Corect! Ia fi așa. Prietenul urs. Prietenul care nu mi împrumută niciodată bani sau ceva de mâncare, da? Să nu se poate cu prieten. Stai mai aici, Ioane. Văd filmarea oricum acasă. Intri pe mine, ia uite. Epic. Ia fi. Ia zi-o. Mamă, o să mai există în cap. Ce e ursul? Aici se depozitează banii. Ce facem, mă, e defect? Nu merge? Nu sparg eu unde în ăsta, frate. Dai cu șut în el. Și mă doare cu mine. Ia mai dai ursule un șut. Bă! Unde ești, Van? Dacă nu sperii să ia. Apoi. Ridică-te. Mersi. Ce vrei, mă? Trei secunde. Două cuvinte. Stai, mă, prostule! Dă-te-și tu mai Da, acolo. ăsta nu ar Ba fi da, la dă-l mine, mai n-am acolo unde. pe mânuța aia proastă. Kilo, da, vezi? Dă-l un trec de mânuță proastă. Băi, stai mă că s-a supărat, bă, l-a A, supărat. Robert, dă-mi ghizana, tu trebuie să-l aruncă în metrou. Deci la supăra, mă. Păști. Mergem după ăla? Este Jack Nicholson, să mori. Jack Nicholson în persoană la noi în România. l-a supărat. Și ce mai ai, ursule? Mă doare în pula. Nasol. Bang, că vine 2012. Vine Big Bang. Ăla a fost, e bine. Mai vine o dată. Și zi blochezi urșile, ursule, nu? Da, logic, se înțelege. Ah, da. Eu glumesc. Dar glumesc serios. Ah, da. Că uite, ăsta e hippie. Ia. Ce era aia? În poză cu mine. Cu tine, pe... În poze în camera lui fără. Vezi pe asta? Se sizează-i culul. Uite, asta a făcut bani la țară. Cine trec pe aia? Sunt aici niște candele. A făcut, Și aia a ce dat e? foc la masă. N-avea ce face.
Uite, Uite, bă, ce om. Mamă, bă, ești nebun. nu aveți ce face în clasă. Bă, ce la cine? Ăla Ăsta ești tu? sunt eu, mă Se rog. uite, sequestrat în larg, iată. Cu Asta e Steven cățeaua Seagal. mea. Ce bă, că hai că filmează bine. N-am avut ce face, e mai nebun vorbim așa. Da? Mai de bun ca mine? Da. Să mor. Asta e o provocare. Directă. Când o să vină la mine, o să vă chem pe afară pe amândoi. Vezi că chiar e Bine. nebun ăla. Bine. Să mă dacă nu vezi cu București fără niciun geam. Toate, toate sparte să mă pun. Mamă, distrug canalizarea, o bubă să mă. O bubă, o bubă. Vine aici. Bă, să mă apă, dacă nu stric șina. Ți-am e cam nebun el așa. Da? A început să comoare și Bă, animale. e nebun, nebun sau e nebun așa cum sunt eu? E nebun cum ești tu. Ah, dar e mai nebun ca nenormal. mine. Da, și el a căzut în cap, el a căzut în cap când era mic, ca să știi și tu. De la Eu n-am parcă. căzut în cap, mă, am căzut în cap. Și mi-a crescut. Culmea. Chiar că vorbește cu tine. Am crezut că Cum era, vorbește cu frate? tine. Tu ai fost... Hai că vine metrou, hai că vine metrou. Gata, l-am blocat. Hai la Robert, hai la Robert. Asta ziceam și eu! Hai la Robert, bă, hai la Robert în față. Eu pot să intru aici, că e nicio problemă. Mă bag pe aici, uite, Chuck Norris. Chuck Norris mă poate. Mă feliez. Deci, se blochează sau nu? Votați. Se blochează, se Se blochează. blochează. Se blochează. Am un vot. Unde e celălalt? Ișvane, zi, blochează sau nu? Nu s-au mai închis. Urmează stația Ștefan cel Mare. Rămâi pe partea stângă. Ca să nu fie amprenta mea atât de alta. Să apăs sau să nu apăs? Asta e de întrebare. Dacă la fizică apăs, să apăs sau să nu apăs? Trebuie să mergi. E cam suspect tipul ăla. Vremea, tipul ăsta. Ăsta, bă, cu patul ăsta, cu ăsta. Nu se iau bunan. Robert, inocent. Hai să-l saltăm. Da? Pe bara seara, hai. Bă, cred că am apăsat. Am apăsat. Hai, salut, Toni. Te rog să poftești pe afară. Normal. Hai, ieși. Ieși.